Zi Tudi. Zi Tudi. Zi Tudi. Spune Tudi. Tudi, spune. Spune Tudi. Cum face Frankenstein? Tudi. Spune Tudi. Că te îmbezi de cap. Amețești, nu te mai învârti. Tudi. Vedea să mă văzușată. Tudi. Opa! Opa! No, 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 no. Nu-i voie. Nu, nu, nu. Nu, nu. Atunci auzea că o dorea. Nu, nu. Nu, nu. Tudi.